lucruri pe care fetele le fac atunci când nu te plac. Niciun băiat nu știe ultimul lucru. Dacă o fată te invită la activități de grup, înseamnă că nu vrea să petreacă timp doar cu tine și vrea să te țină în zona de prietenie. TikTok știe de cine îți place. Este prima persoană care apare când apeși pe săgeata, apoi pe mai multe. Dacă te tratează ca pe un frate... îmi pare rău să spun, dar cu siguranță nu îi place de tine. Dacă începe certuri pentru cele mai mici și mai incomode lucruri, probabil că nu îi place de tine. Comentează "nu îmi place" și lasă tastatura să îți completeze propoziția. Dacă întotdeauna face programări și mereu vine cu cele mai nebune scuze cunoscute omenirii, probabil că nu îi place de tine. Înainte de acest ultim fapt, te rog să apreciezi acest video și să apeși pe plus, căci s-ar putea să nu ne mai vedem niciodată. Acum, cu siguranță nu îi place de tine dacă îți vorbește despre alți băieți cu care s-a întâlnit.